Descoperă aromele autentice ale Transilvaniei cu vinurile noastre deosebite. Vinuri din Transilvania.ro este platforma online cu cele mai multe crame din Transilvania. Comenzi online pe www.vinurdintransilvania.ro. Dragi prieteni, bine ați venit la un nou podcast Vinuri și Povești, un proiect al Vinuri din Transilvania cu sprijinul Alba Iulia în direct, studio de podcast. Invitatul meu de astăzi este Octavian Andronic de la Crama Andronic. Bine ai venit, Octavian! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Octavian este un enolog, un producător de vinuri, mai exact, cu un parcurs profesional mai deosebit. A ajuns la un moment dat într-o poziție de top într-o companie multinațională de petrol și gaze și la un moment dat a decis că viața lui este mai mult de atât și vrea să facă vinuri. Te rog frumos să ne spui cum s-a desfășurat și cum ai ajuns la alegerea asta. Da, povestea e pe cât de simplă, pe cât de interesantă consider eu. Am lucrat 23 de ani într-o companie multinațională unde pe plan profesional pot să zic că m-am dezvoltat foarte mult. Oarecum așa am ajuns și în jurul iubitorilor de vinuri. Am avut foarte multe deplasări atât în țară cât și în străinătate, unde am întâlnit diferiți oameni, diferite culturi. Toate aveau la bază, pe lângă probleme de serviciu, ce discutam noi în timpul liber, să zicem seara sau în delegațiile de care am parte, subiectul comun era mereu vinul. Și bineînțeles că alegeam mereu vinurile locale. Atât în România, în Serbia, în Austria, în Ungaria, Bulgaria, pe unde Moldova, chiar Republica Moldova, lucru care ulterior se pare că s-a dezvoltat tot mai mult un bagaj de cunoștințe în lumea vinurilor. Și bineînțeles, la un moment dat, la o discuție despre vinuri, un coleg m-a impulsionat puțin și m-a întrebat, dacă tot faci ce faci pentru compania asta pentru care lucrăm, adică lucrezi pe proiecte, te-ai gândit vreodată să-ți faci proiectul tău personal și să mergi mai departe în zona asta? Și sincer, atunci mi s-a prins oarecum un beculeț. Că ai fi putut face chiar și pentru tine treaba asta. Da. Până la urmă, să faci un proiect, să dezvolți un proiect de investiții, de dezvoltare într-o zonă de business, trebuie doar să vrei cu adevărat și să știi unde vrei să ajungi. În rest, necunoscutele de pe drum... Ca în orice domeniu, le depășești. Oarecum, să zicem că de acolo a fost startul în această zonă a industriei vinurilor. Înțeles. Și după aia, cum s-a desfășurat crearea a ceea ce astăzi se numește Crama Andronic? Aici, iarăși, vine o poveste în plus, în sensul că cochetam deja cu ideea de a produce vinuri, nu știam cum, nu aveam sursă de struguri. Și Acum, ca o paranteză, pe tine te și ajută faptul că locuiești în Arad, asta foarte aproape de zona Miniș-Moderat, care excelează în struguri și în vinuri. Într-adevăr, o să vă povestesc câte ceva și despre arealul viticol Miniș, dar ce vreau să vă spun că tot în acea perioadă în care am fost ușor provocat vis-a-vis de demararea proiectului cu vinurile, eram în Germania la niște prieteni apropiați de noștri care s-au stabilit acolo înainte de 89. Le-a rămas moștenire două parcele care sumau în total 4 hectare de viță de vie. Parcele care evident erau în paragină, nu le îngrijise nimeni, au încercat o fel de colaborări cu cineva pe plan local, nu s-a întâmplat mare lucru. Și la un moment dat, prietenii mei din Germania, familia Maier, insistă foarte mult, hai să mergem până acolo într-o zi, hai să vedeți despre ce vorba, uite, avem o plantație care a fost a bunicilor noștri și e foarte important pentru noi ca acea plantație să fie îngrijită, să vezi dacă poți să faci ceva. Au insistat foarte mult. Am dat o fugă până acolo, mai exact între Mâsca și Măderat se află cele două parcele.
Bineînțeles că am văzut o plantație nu doar îmbătrânită, era sălbăticită, măceșe, trandafiri sălbatici, nuci ce creșteau pe acolo, era o junglă. Deci nu lăsată total în paragină. Și am înțeles de la un alt invitat că dacă nu lucrezi anul ăsta o vie, îți este afectată producția vreo 2-3 ani de acolo. Eu aș zice 3 ani de zile, încă nu este productivă, nu este... Nu poți să faci struguri de calitate într-o vie care nu lucrezi. Ai rupt lanțul acela firesc de cultivare viței de vie, dacă l-ai întrerupt, deja sunt probleme pe viitor. Văzând ce se întâmplă acolo, trebuia să caut o soluție. La vremea respectivă am identificat niște fonduri europene, acele programe de reconversie derulate prin APIA, m-am interesat în ce constau. Cei de acolo m-au recomandat să lucrez cu o firmă de consultanță, eu am considerat că pot să fac singur proiectul respectiv și în final am dus proiectul. În 2013 am făcut reconversia primei parcele. Atunci am plantat 3 soiuri din cele 5 care le lucrez momentan. Și ca să termin fraza, am semnat un contract de arendă cu prietenii noștri, familia Maier din Germania. Ei sunt foarte încântați că parcela este productivă, arată impecabil. Produce vinuri și ca să vă spun, să vă dau un citat de la ei: bunicii noștri din ceruri zâmbesc de plăcere că văd via lucrată. Da, e o chestie culturală, ce ține și de cultura germană. Da, și partea asta emoțională și atașată față de niște moșteniri, oamenii ce au trudit la vremea lor și acum să fie tot în paragină, se consideră că munca lor este nerespectată. Da. Și să simt și cei din Germania acum mulțumiți că fac și ei la rândul lor ceva pentru bineînțeles, m-a sprijinit foarte mult. Am plecat de la o relație de prietenie, bineînțeles, și așa e firesc să meargă lucrurile mai departe. Ce vreau să vă spun? Că am făcut prima parcelă, am accesat fondurile acestea de reconversie și după 3 ani de zile de la plantare m-am trezit cu niște struguri. Și nu știam ce să fac cu ei, cum să-i procesez, unde să-i procesez. Nu aveam nimic. Motiv pentru care mi-am făcut repede o firmă. Am căutat o persoană care să mă ajute să fac treaba asta, neștiind în detaliu ceea ce citești pe Google și mai știu ce sursă de inspirație pe internet și diferite cărți. Poți să fii oricât de autodidact, dar de cel mai multe ori nu este suficient. Ai nevoie de un specialist. Categoric, da. Și dacă ne gândim în zona asta de rafinament și artă, care se numește enologie, aici ai nevoie de un ajutor unui specialist. La acel moment am întâlnit-o pe o doamnă, pe Clara Cardoș, care a avut o deschidere fantastică și m-a sprijinit foarte mult. Cu dânsa am început să lucrez. Dânsa lucrează pentru mai multe crame mai mici din zonă. Ea lucrează pentru mai multe crame din zonă, nu doar în Podgoria Miniș, cât și în zona Diosig, am înțeles, în Bihor. Foarte multe premii au luat micile crame cu care colaborează. La rândul meu am luat și eu foarte multe premii, tot cu ajutorul științei care dânsa o stăpânește foarte bine. Și revenind, m-am trezit cu niște struguri, nu știam ce să fac cu ei. Am zis: Clara, Tavi, ai nevoie de ce am nevoie? În primul rând, ai nevoie de niște rezervoare, ai nevoie de presă, ai nevoie de deșorchinător. Nu aveam nimic. Am cumpărat peste noapte minim de echipamente și vorbesc minim. Am cumpărat niște rezervoare de stocare simple, de inox, fără niciun echipament fără controlul special. Temperaturii sau... Fără controlul temperaturii. Strict. Și mi-a spus în felul următor: dacă vrei să faci vin, mustul trebuie să-l controlezi ca și temperatura. Nu lași acest must să treacă de 17 grade. Nu ai echipamente și tehnică de răcire, agregate, rezervoare cu pereți dubli prin care să circule agregate de răcire și așa mai departe, te descurci. Eu, foarte ascultător și disciplinat, am inventat eu o metodă. Am pus lângă rezervorul respectiv plin cu must, am pus o ladă frigorifică, am umplut-o cu peturi cu apă. Peturile, în momentul în care congelau, înghețau complet, le imersam în must. Sticlele cu apă care erau dezghețate din must, le scoteam și le puneam înapoi în ladă. Și așa am reușit, am făcut prima producție de 250 de litri de tămâiață românească. De ce vreau să menționez tămâiața românească? A fost cel mai reușit vin care l-am avut vreodată făcut în acele condiții.
Și Dar eu am băut temioasa ta și e chiar foarte bună. nu ai băut din prima serie. Păi n-am băut din prima serie că nici nu ne știam atunci. Specialiștii consideră că a fost un vin de manual cu care putea să merg la orice concurs, nu doar național. A fost o tămâiasă românească vinificată în sec, o bombă de arome, o bombă atât în nas cât și în gust, a fost ceva Deci senzațional. probabil procedura ta chiar a fost da. foarte bună pentru Foarte echilibrat, vin, zahărul pe care l-aveai aciditate atunci. bună, ridicată, conținutul de zahăr redus sub 4 grame, era vinificat în sec, cum ziceam. A fost un vin rotund și extrem de echilibrat, plăcut, foarte mineral, proaspăt. foarte tare. Deci Cam asta a fost începutul linia ta profesională în partea asta de vinuri chiar e Da, ulterior am mai pus câte o cărămidă la cram, am început să cumpăr rând pe rând echipamente. Momentan să zicem că suntem la o fază în care avem un minim de confort în ceea ce înseamnă partea de vinificare în cramă, dar evident că ne mai trebuiesc echipamente. Aici nu există până la urmă niciodată destul. Și acum lucrezi doar cele 4 hectare sau mai cumperi și struguri? Nu, în continuare lucrez doar cele 4 hectare. Caut să identific niște fonduri europene ca să dezvolt partea asta de achiziții, să mai cumpăr utilaje de vinificare, achiziție prin fonduri nerambursabile. Deocamdată nu l-am identificat, e foarte greu în lumea producție de tutun, alcool, jocul de noroc, astea sunt de regulă acceptate de la orice finanțare. Înțeles. De acum, câtă vreme noi considerăm că vinul este un aliment, ar trebui să fie mai ușoară povestea. Așa ar trebui să fie vinul aliment și în primul rând eu insist foarte mult că vinul are o anumită personalitate, este o ființă vie cu personalitate pe care trebuie să respectăm. Gândindu-ne în termenii de 4 hectare, putem spune că ești foarte aproape de ceea ce s-ar numi o cramă butic. Da, pot să zic așa. Și pe lângă asta mai ai și etichetele astea foarte Aș putea să completez diferite. La crama butic, pentru că nu lucrăm în mod industrial. Ne jucăm cu struguri în fiecare an, adică rozeu, cel mai bun exemplu, vinificăm anual în tot, din alți struguri, din alte combinații, altfel gândit, altfel perioada de recoltare decidem să fie diferită până găsim o formulă care îmi place cel mai mult și poate pe viitor mergem chiar cu două feluri de roze. Momentan pregătim un singur sortiment de roze anual. Înțeles. Și asta face o cramă butic, se joacă cu struguri până găsește o formulă care place producătorului și evident consumatorilor. Am înțeles. În situația asta, care sunt provocările pe care le ai în a-ți vinde vinul în afara arealului geografic în care și îl produci? Adică să vinzi vinul tău, să zic, în Constanța sau în București sau în Iași sau în Bistrița. Păi, dacă reușești asta provocările, trebuie să recunosc că provocările mari nu vin din zona asta de a vinde greu. Pentru mine, marea problemă este că vând prea repede. Adică am cantități foarte mici și vând vinurile mai repede decât ar trebui. Da, Spre exemplu, vinurile roșii n-aș vrea să le vând mai devreme de anul 3-4 de când le produc. Sunt nevoit din lipsa cash flow-ului să vând vinurile roșii și după anul 2-3. Am înțeles. Deși ele de atunci ar căpăta o putere mai... Abia de atunci. Neavând cantități mari, se vând relativ repede, deci nu pot să mă plâng pe partea asta de vânzări. Am colaborare foarte bună cu vinul din Transilvania, am colaborare bună cu, dacă se poate spune, Le Sommelier Depot din Brașov. Mai sunt mici magazine cu care lucrez, dar mă concentrez foarte mult doar pe Horeca. Am înțeles. Ceea ce cumva vinurile tale chiar sunt mai degrabă de Horeca decât de supermarket sau de... Aș spune și foarte important acest aspect din punctul meu de vedere, încerc să produc vinuri de teroară. Adică vreau să respect în totalitate ceea ce ne conferă zona respectivă, plecând de la podgoria asta minunată a Minișului, care este puțin diferită față de alte podgorii din țară. Și de ce spun asta? Pentru că, în primul rând, ne bucurăm de o aciditate extrem de frumoasă, ridicată, natural dobândită. Multe crame și-ar dori să aibă măcar să se apropie de aciditățile care le avem noi în mod normal.
dar nu le au. Ne bucurăm pe vinurile albe și roze că le putem produce cu o anumită prospețime și mineralitate conferită de sol și se pare că schimbările climatice din ultima vreme și tendințele care vor fi pe următorii ani sunt favorabile Podgoriei Minișului. Ajungeți să înglobeze strugurii prea mult zahăr și să fiți nevoiți să vă jucați cu drojdii? Am avut într-un an problema asta, dar am avut-o în primul rând datorită faptului că a fost nevoie să coleg mai târziu decât momentul optim și mă refer la un anumit soi la tămâiasă românească, având echipamentele dimensionate oarecum la minim. Avem nevoie de acele rezervoare cu preț dubli cu agregat de răcire pentru temperatura controlată în timpul fermentării. Întâmplarea face că toate perioada de recoltare este diferită de la un strugur la altul. Într-un an am avut surpriza că a trebuit să recoltez simultan și strugurii roșii pentru roze și tămâiasa românească. Și atunci, tămâiasa fiind o cantitate mai mică, am preferat să o las încă pe buduc și să pregătesc rozeul așa cum mi-l doream. Motiv pentru care în anul respectiv am lăsat tămâiasa românească, strugurii, am lăsat la supracoacere și am obținut un vin de desert foarte bogat în zahăr, dar m-am bucurat de faptul că am obținut și o aciditate foarte frumos ridicată, ceea ce acoperă puțin surplusul de zahăr. Din zahăr, am înțeles. Sunt clienți și pentru vinuri mai dulci. Nu eram la curent cu situația asta, crezând că majoritatea oamenilor preferă vinurile seci sau demiseci, dar am constatat că sunt pasionați de demidulci sau chiar dulci, vin desert sau pur și simplu pentru un sfert de pahar seara preferă să bea un vin dulce și aia e. Am fost la nenumărate competiții, concursul de vinuri, unde am rămas și eu mirat că unele vinuri de desert dulci sau vinuri demidulci au câștigat în detrimentul vinurilor extrem de reușite, de altfel din categoria celor seci. Da. Și până la urmă, nu cred că asta e principalul factor. Evident, nu este un factor de calitate. Dacă este sec, este mai bun decât... Pentru că dacă fiecare dintre cele două vinuri, unul demidulce și unul sec, respectă cerințele acelui vin, vinul ăla este un vin de calitate. Și rămâne doar subiectivismul fiecare dintre noi între a alege unul sau altul. Important e ca vinul obținut să fie unul echilibrat și toți parametrii care compun până la urmă gustul vinului, gustul final. Minune, ce se numește vin, să fie într-un echilibru, să fie perfect rotund. Adică să nu avem parametri care să ne scoată din zona asta de rotunjire, să avem parametri prea dulce, prea acid sau mai știu eu. Exact. Putem să avem o aciditate foarte ridicată și să avem un conținut foarte mic de alcool. Da. Și atunci vinul pare ușor de reglat. Și îl consider șpriț. Da. Deși ăsta este un cuvânt care nu trebuie rostit în prezența producătorilor de vin. Până la urmă am petrecut un an și jumătate în Austria, tot prin prisma serviciului, și acolo m-am obișnuit cu toată lumea vara bea Weisse Spritz, cum zic ei. Borviz. Da. Am înțeles. Acum, de la tine foarte, foarte tare îmi plac două vinuri, dar aș vrea să discutăm despre unul dintre ele. Îmi place Furmintu și Cabernet Franc, dar o să te rog astăzi să ne spui cât de multe putem afla despre soiul de struguri Cabernet Franc. Ce înseamnă Cabernet Franc și de ce e diferit de Sauvignon? Păi, ca să începem cu începuturile, zona de proveniență a Cabernetului Franc este evident Franța. Cu datările astea, că datează 1500 cu 1600, este ceva subiectiv. Până la urmă, înscrierile au început să apară după secolul XVI, din orice domeniu istoric vorbind. Ca și vechime, nu pot să spun exact de când datează. Sunt unele soi de struguri care aud că de pe vremea dacică, că a fost așa și invers, nu știu ce soi de struguri. E foarte greu să faci asemenea afirmații. Să datezi clar un soi de struguri. Ideea e că provine categoric din Franța, acolo e zona de dezvoltare, acolo merge cel mai bine. Actualmente eu consider că este vinul undeva se bate pe locul 3 în lume ca și preferințe, și ca suprafață cultivată și ca și preferințele consumatorilor.
La noi în țară nu avem o cantitate foarte mare de Cabernet Franc, nu este foarte apreciat el produs singur, respectiv monovarietal, toată lumea preferă în cupaje, deși nu înțeleg acest aspect. Eu personal Asta voiam să te întreb, de ce nu este apreciat? Este un factor obiectiv sau prin faptul că este un soi mai puțin cunoscut și deci nu e apreciat? Mi-ar fi greu să spun că nu e un vin apreciat, pentru că strugurile este unul total deosebit. Se zice că acest Cabernet Franc este până la urmă părintele Cabernet Sauvignon, de acolo se trage Cabernet Sauvignon. Franc cu încă ceva. Diferența face că acest părinte este unul mai subțire, are până și pielița de la bobul de struguri este mult mai subțire, culoarea este ușor mai deschisă, neavând o pieliță atât de bogată, automat nu avem nici... Aromele nu sunt foarte... Aromele sunt intense, puțin diferă, sunt mai ușoare, mergem aproape către niște fructe ușor roșii față de unele foarte bine coapte, cum are Cabernet Sauvignon, dar faptul că avem o pieliță mai subțire, deja automat avem un conținut mai scăzut de tanini. Și culoarea, la fel, pigmentul se află în pieliță. Deci culoarea este ușor mai deschisă. Și aromele sunt de fructe mai puțin coapte, mai puțin negre. Da. Sunt mai florale, mai ierboase, ușor mai ierboase, m-aș permite să zic, față de Cabernet Sauvignon clasic. Cabernet Sauvignon s-a remarcat printr-un vin foarte greu, dur. Acesta este mai plăcut, mai ușor. Deci, cu alte cuvinte, această extremă, Cabernet Sauvignon, este mai preferat la nivel local în țară, aș zice. În primul rând, prin istoric și sunt consumatori de vinuri foarte grele, sunt consumatori de vinuri ușoare. Dar toată lumea zice, acest vin este unul adevărat că e greu, e aspru. Da, vorbim despre Cabernet Sauvignon. Da. Înțeles. Și vine... domnișorica asta de Cabernet Franc? Vine Cabernet Franc și ne contrazice că, de fapt, se poate face tot din soiul Cabernet, un vin mult mai mătăsos, mai plăcut. Eu am ales să-l fac monovarietal, nu l-am cupajat deocamdată cu nimic. Nu este exclus pe viitor să încerc niște combinații, dar în general sunt adeptul pregătirii vinului în modul tradițional simplu, astfel încât se dau personalitatea care o are din fașă, ca să zic așa. În momentul în care intri la amestecuri de vinuri, că sunt ele cupaje, că sunt asamblaje, acolo te joci foarte mult cu personalitatea vinului și nu știi exact ce rezultă. Ok, dacă tot discutăm despre asta, o să te rog să faci și distinția dintre cupaj și asamblaj, că o mare parte din oamenii nu fac distinția asta și nu cunosc... Sunt două opinii. Unii zic că cupajul este un rezultat al mai multor vinuri puse împreună. Vinuri. Asamblajul, teoretic, de fapt, în practică, asamblajul este amestecarea strugurilor. Nu a strugurilor. Al mustului? Nu. Tot al vinurilor, dar din același soi, din ani diferiți. Am înțeles. Pentru că într-un an avem un vin conținut ridicat de alcool și nu avem alți parametri. În alt an avem conținut foarte ridicat are o aciditate ridicată, dar nu avem alți parametri. Avem foarte mult zahăr, nu avem zahăr. Și atunci, dacă avem un an mai bogat în ceva și mai sărac în altceva, constatăm, ca să-l facem rotund, să nu-i pierdem personalitatea, trebuie să combinăm să îmbinăm acești trei ani diferiți. Am înțeles că eu știam de la cineva, de la oamenii din industria asta, că asamblaj îi spune și atunci când amestecă struguri. Păi și în fază de mustuire până la urmă și acolo există tot același principiu. Aceleși principii și aceleși considerente, înțeles. Da. Asamblaj se poate face, de exemplu, într-o metodă de a produce roze. Recoltăm foarte timpuriu niște struguri roșii, nu contează cum decidem noi în anul respectiv. De ce? Ca să obținem o aciditate ridicată, dar nu avem zahărul destul. Nu avem zahăr. Avem pulpă multă, dar nu avem zahăr.
lăsăm încă o săptămână, 2-3, același soi de strugure la copt în continuare, mai recoltăm o tură, atunci obținem un pic de zahăr, dar obținem corp. Și mai recoltăm și a treia tură mult mai târziu, unde avem foarte mult zahăr, dar nu mai avem aciditate. Și din amestecul ăsta iese un cumva rozeu ideal din soiul respectiv. Este un rozeu foarte lucrat și greu de obținut de altfel în 3 ture. Ok, și cum se pune problema? Recoltez prima tură, o fac must sau îl păstrez încă struguri? Păi, prima dată se face operațiune de deburbare. Adică punem strugurii presați într-un rezervor de inox cu... Presați, adică mustul. Îi dăm un șoc de temperatură, dacă se poate scădem sub 0 grade. Șocul acela asta se numește de fapt deburbare. Prin acel șoc de temperatură, burba se depune pe fund și rămâne partea superioară un lichid perfect cristalin, curat. Este un suc de strucui care nu a intrat încă în fermentare. Și va mai intra dacă drojdiile au fost ucise prin șocul termic? Păi nu intră până nu ridicăm temperatura. La temperaturile acestea de 0 grade sau chiar minus, drojdile nu au cum să-și facă treaba. Am înțeles. Sunt inactive. Bun. Mulțumesc pentru toate lămuririle astea. Acum aș dori să discutăm în special despre... Aș mai vrea să amintesc ceva despre Cabernet Franc. Te rog. Lumea trebuie să înțeleagă Cabernet Franc, ca și orice Cabernet există niște diferențe foarte mari. Diferențele de zonă. Dacă vorbim de struguri din Podgoria noastră, Aradului, suntem mai aproape de vest, avem altă climă, alte influențe față de zona geografică Dobrogea, de exemplu, avem alte influențe de la mare, aș putea zice. Perioada de coacere total diferită. Dar un aspect care trebuie menționat, tot ce înseamnă Cabernet se dezvoltă foarte încet comparativ cu orice strugure. Planta, ca atare, are nevoie de încă 2-3 ani în plus față de o plantă normală ca să ajungă la maturitate. Am făcut vinificarea primară. Vinul are nevoie de cel puțin 1 an, 2 în plus față de orice alt vin din categoria celor roșii. Cu orice Cabernet avem nevoie de timp, foarte mult timp și răbdare. Am înțeles. Deci Cabernetul este un test mai greu pentru vinificatori, e o provocare mai mare decât... Eu așa consider că da. Dar în schimb ne bucurăm de niște rezultate, spre exemplu Cabernet Franc, care a fost... Sticla aceasta provine dintr-o parcelă prima recoltă. Nu am făcut decât 600 de sticle și a fost cel mai căutat vin al nostru, cel mai reușit, apreciat și trebuie să recunosc cel mai bine plătit. Mă bucur că l-ai adus astăzi aici, nu cred că o să mai pleci cu el, că probabil va rămâne cu siguranță vi l-am adus spre gustare, dacă nu acum asociat cu o mâncare potrivită. Astăzi la ora 13:35 nu cred că nu se poate. Potrivit. Da. Te-am invitat să ne spui despre Cabernet Franc și despre crama ta în general, dar aș dori să discutăm și despre ceea ce se numește Ordinul Cavalerii Vinului, tu fiind membru al acestui ordin și eu fiind foarte curios despre subiectul ăsta, aș vrea să ne spui cât mai multe lucruri pe subiectul ăsta, ce înseamnă, de unde vine, de când a pornit, ce fac ei, ce presupune, dacă vrei să devii și tu membru, ce înseamnă asta? Ca să răspund la întrebare, iarăși trebuie să-ți povestesc ceva. Te rog. Cum am ajuns eu în această organizație? Cum spuneam mai devreme, vinurile se vând destul de repede la noi. Asta și datorită faptului că, deși nu facem niciun fel de promovare în mediul online, ieșim la foarte multe evenimente. Salonul de vină prin țară, diferite evenimente de stradă. Vă expuneți la... Ne expunem foarte mult și am contactul direct cu consumatorul. Și acolo este zona unde mă simt cel mai bine. Mă simt cel mai bine în cramă și după aceea la partea de vânzare când am contactul cu consumatorul. Participăm la diferite evenimente și sociale și culturale. Am fost în foarte multe locuri. Am cunoscut niște oameni deosebiți. Printre ei, sau la unul din evenimentele astea, am cunoscut această organizație a Cavalerii Vinului, care, spre marea mea surprindere, datează în România, a fost înființată în 2007-2008. Atunci s-a înființat primul scaun cavaleresc.
deși organizația ca istoric datează din 1273. 1273. Da, este un ordin cavaleresc european, ecvestru, foarte important, este un ordin ecvestru. Și are circa 5.000 de membri în toată Europa, iar noi stăm foarte bine. Acest fenomen a căpătat un pic de putere în ultimii ani. Avem peste 500 de cavaleri înscriși în organizație. În România, doar în România. În diferite zone, în fiecare județ aproape avem câte un scaun cavaleresc sau un legat, depinde. Înțeles. Am intrat recent în acest mecanism unde mă simt în zona mea de confort, îmi place foarte mult. De ce? Pentru că scopul principal, unul dintre cele mai importante meniri ale acestei organizații, și nu vorbesc doar de România, este de a transmite mai departe tot ce înseamnă informații despre cultura vinului, despre consumul responsabil, despre producția de vinuri, despre bunătate, despre momentul, se considera și pe vremea cavalerilor până la urmă, momentul în care puneai o carafă de vin pe masă, deja însemna semnul prieteniei, bogăție, prietenie, pace și în zona asta de... În atribuțiile acestui ordin intră și maparea, cartografierea vinului sau informațiilor despre vin și indexarea lor în așa fel pentru a fi transmise mai departe sau există. Nu atât de, sau nu, abordarea nu este atât de birocratică. Nu mergem în zona birocratică, mergem în primul rând într-o zonă ușor accesibilă, nu doar membrilor, cât și simpatizanților până la urmă, și nu apelăm la niște mecanisme din astea cheie extrem de rigide și nu știu cum să le spun. Ideea este că sunt tot fel de parteneri la această organizație din diferite zone. Și dacă ne uităm, toți membrii actuali sunt foarte activi dintr-un punct de vedere. Totul pleacă de la o pasiune asupra vinurilor. Avem în organizație producători de vinuri, avem revânzători de vinuri, avem medici, avem manageri, avem profesori, avem muzicieni. Toți. Și pasiunea comună, lucru comun este vinul. Pentru asta facem multe evenimente pe plan local, pe plan național, internațional, participăm cu mare drag sau suntem invitați sau la rândul nostru organizăm noi, astfel încât să arătăm lumii întregi că există o anumită lume a vinurilor care necesită din partea nobilimii un maxim sprijin, pentru că, cum spuneam mai devreme, vinul este o ființă vie și trebuie tratată ca ceva nobil. Înțeles. În ce fel sprijină Ordinul Cavalerilor, în ce fel sau are pârghii de sprijinire a producătorilor sau de a populariza în mod responsabil vinul? Păi, în primul rând, prin acțiunile care le avem în mod frecvent, aproape lunar, în diferite locuri, cum spuneam, odată partea de socializare, nu vorbesc doar în interiorul organizației, cât e foarte important să transmitem mai departe deschiderea către exterior. Și sunt, pe lângă aceste evenimente, care unele sunt culturale, sunt componentă urbană dintr-o anumită zonă, sunt acțiunile au diferite, dacă până plecăm de la o simplă plantare de pomi, sunt acțiuni caritabile, este o organizație până la urmă militaro-creștină, se bazează pe valori morale, de etică, de onoare, cinste, demnitate. Astea toate le avem în doctrina noastră. Pe lângă asta mai există posibilitatea de a certifica anumite crame sau anumite wine bar-uri sau anumite restaurante. Se pot certifica din punct de vedere al organizației OEV local de 3 pahare, 4 pahare, 5 pahare, la fel cum se clasifică stelele cum sunt stelele Michelin. Asta înseamnă că se întâlnește o comisie, se analizează ce fel de vinuri se consumă în localul respectiv, se pot face niște recomandări dacă se dorește, se apelează la ceea ce se cunoaște din interior, se pot face niște recomandări, iar dacă restaurantul respectiv consideră că vrea să ajungă la un nivel mai înalt cu carte de vinuri, noi putem să certificăm, lucru care evident este sub o anumită licență, se poate face semnalistica ca atare atât pe
ușa de la intrare, pe portal, pe site. Este un lucru care aduce un mare pe plus. meniu, carte de vinuri. Meniu, da. Cei care cunosc de acest fenomen o să ajungă la un restaurant, deschid carte de vinuri, văd că este o certificare OEV, deja automat pleacă cu o încredere mai... Am înțeles. Și unde ai vin bun, ai și mâncare bune, în general. Am înțeles. Vreau să-ți mulțumesc pentru participarea la podcast. Mă bucur că am aflat lucruri despre Cabernet Franc. Știam o parte din lucrurile despre Cabernet Sauvignon, dar aproape zero despre specificul Cabernetului Franc. Și îți mulțumesc pentru informațiile pe care ni le-ai dat despre Cavalerii Vinului. Am înțeles că este un eveniment în această primăvară organizat de tine la Arad. Da, sunt foarte onorat că pot să înființez la Arad un nou scaun cavaleresc, ocazie cu care voi fi gazda aproximativ, sper eu, 150 de cavaleri. Se va organiza o anumită ceremonie festivă într-un cadru foarte elegant. Vom avea participare chiar internațională, o să vină consul nostru din Austria, din Ungaria, pe lângă majoritatea membrilor din țară. O să fie o paradă pe centru, în centrul orașului, cu fanfară militară, festivitatea, ceremonia. Cavalerii fiind cu mantie și cu... Exact, cu acel... Un eveniment vizual foarte... Da, de impact, în care sper ca publicul să vină să ne vadă și să înțeleagă că noi, Cavalerii Vinului, susținem foarte mult din spate tot ce înseamnă industria vinului de calitate și ce ține până la urmă de cultura vinului. Se va întâmpla ceremonia de primire noi membri, o să fie la Filarmonica din Arad. Se vor face avansări în grad și aici există foarte multe de discutat. Acum probabil că timpul nu ne permite. Sper să fie alături de noi și am să fiu, deci cu siguranță am să fiu acolo. Și ce vreau să vă spun, că tot ceva similar se întâmplă în Franța. Sunt la fel organizații de genul acesta. Întâmplarea a fost, asta e o poveste foarte scurtă dacă nu ne mai permite timpul. Sigur că da, sigur. Întâmplarea a fost că în urmă cu câțiva ani de zile am întâlnit un francez pe nume François Benoît, dacă pronunț corect, care era directorul francofoniei responsabil cu România. Un artist, un sculptor foarte orientat către zona artei. Am petrecut o zi întreagă cu dânsul prin Podgorie, am gustat niște vinuri, am vorbit foarte mult, așa cum povestim noi, asta se întâmplă într-o zi întreagă. Și mi-a zis: Octavian, eu mă gândesc să facem ceva interesant în zona asta culturală a vinului și nu doar. Dacă tu ai disponibilitate, putem să stăm într-o zi de vorbă pe tema asta? Da. Am zis că da. S-a întors după o perioadă din nou în România. Hai să vorbim. Și a început. Am vorbit inclusiv cu ministrul culturii, respectiv cel din Franța. Vrem să facem un pionierat, să facem o înfrățire între Franța și România pe teme enologice, viticole, tradiționale și gastronomice. Acolo sunt sunt multe organizații, mulți oameni care ar dori să vadă ce se întâmplă în altă lume. Pentru ei neexplorată România, bineînțeles că, din păcate, încă nu se știe foarte mult. Am zis, dacă pot să-mi duc aportul, cu mare drag. Rezultatul este că am fost invitat în Franța și acum, la începutul lunii aprilie, plec în Franța, special la invitația celor de acolo. Sunt două organizații. Unii sunt cu partea de viticultură și enologie și alții sunt cu partea gastronomică și tradițională. Și chiar m-au invitat să intru ca și membru în organizația lor, după care dânsii vor să vină în România să vadă ce se întâmplă. Da, și tu cumva, ca de acolo, din interior, să-i aduci pe ei să vadă... Adică, cu alte cuvinte, vrem să pornim acest parteneriat de schimb de experiențe sau aș vrea să spun în mod cât mai simplu, n-aș vrea să încarc foarte mult, pentru că la mijloc nu este nimic politic, nu este nimic de business, este doar un schimb de experiență și făcut pro bono în scopuri strict de dezvoltare. De dezvoltare, dar în primul rând prezentare ce înseamnă România în fața unora care ne cunosc și noi, bineînțeles că tot timpul avem ceva de învățat, să nu uităm că Franța este lumea vinurilor, care au inventat tot acest termen. Da, corect. O să te rog să ne spui și când și unde se va desfășura evenimentul de la Arad.
Poate sunt oameni care vor să participe, să vină ca martori sau, mă rog, ca privitori sau să solicite înscrierea în Ordinul Cavalerilor și atunci evenimentul public. Da, evenimentul public este stabilit pe data de 18 mai. 18 mai. Da, iar parada militară de care vă povesteam, cu acele straie specifice, cu toate accesoriile de rigoare, cu fanfara militară în față, se va desfășura începând cu ora 15. Plecăm din fața teatrului din Arad, de pe Bulevardul Revoluției, vom merge până la primărie, ulterior de acolo la Filarmonică, unde va avea acea festivitate de primire noi membri și avansare în grad al celor existenți, care din păcate este doar este închisă. Este cu circuit închis, poate să participe anumiți invitați și, bineînțeles, familiile celor care participă la eveniment. Dar, bineînțeles, dacă cineva este interesat de acest fenomen, telefonul meu este deschis, eu sunt ușor de găsit pe social media, putem să povestim, este un fenomen din punctul meu de vedere mai mult decât de interesant, dar trebuie să fim cu ochii pe acest... Da, eu sunt foarte interesat și cu siguranță am să particip. Sunt convins că o să-ți placă foarte mult și mă bucur că vrei să vii alături de noi. Bun. Îți mulțumesc încă o dată pentru disponibilitate, pentru că te-ai deplasat până la noi și pentru că ai participat la emisiune, la podcastul nostru și că ai împărtășit cu noi toate informațiile astea. Cu mare drag, o să vin de câte ori e cazul, să ne vedem, nu mai povestim lângă un par de vin. Probabil că o să venim și noi la tine să... Atunci, dacă ne permite timpul și putem să socializăm în prezența unui par de vin, categoric, zâmbetele vor fi mai largi, cutele dispar și vorbele vor fi mult mai bogate. Și tot mai vesel cumva. Da. Mulțumesc, Octavian, încă o dată. Vă mulțumesc și dumneavoastră dacă v-ați uitat la podcastul Vinuri și Povești, un proiect al Alba Iulia Direct cu sprijinul vinurdintransilvania.ro. Vă mulțumesc. Mulțumim.